Nu există zi în care la secția de oftalmologie a Spitalului Județean Giurgiu să nu se prezinte un copil care să aibă diverse probleme cu ochii. Chiar dacă în diferite situații problemele de sănătate ale ochilor sunt native sau apar în primii ani din viață, la o vârstă fragedă, astfel de situații au loc numai în cazul abuzurilor. Principalul factor care creează neplăceri este folosirea excesivă a calculatorului. În ultimii ani s-a constatat o creștere a numărul de consulturi oftalmologice la copii, în general pentru folosirea excesivă a calculatorului. De cele mai multe ori, copiii vin la cabinet doar atunci când simt că îi ustură ochii, au o senzație că un corp străin se află pe globul lor ocular sau simt o durere supărătoare de cap. În cele mai multe cazuri, cei care prezintă astfel de simptome vor ajunge în cele din urmă să poarte ochelari. Părinții trebuie să-și urmărească copiii și să identifice simptomele. Micșorarea fantei palpebrare, dacă se freacă des la ochișor, dacă prezintă dureri de cap. Multe studii au arătat că folosirea excesivă a calculatorului dăunează și crește riscul de apariție a miopiei, iar de aceeași părere sunt și medicii oftalmologi care spun că fiecare copil ar trebui să aibă un program bine stabilit în ceea ce privește calculatorul. Nu este indicat calculatorul copiilor sub vârsta de 3 ani. Pentru ceilalți este bine ca un copil să stea în fața calculatorului medie de 3 ore pe zi, cu pauze la 45 de minute, 15 minute trebuie să facă pauză, în care copilul în perioada asta să privească la distanță. El trebuie să stea cam la 60-70 de centimetri față de monitor, să aibă o poziție dreaptă în scaun. Controlele oftalmologice sunt necesare încă de la vârsta de 6 luni. Pentru a avea certitudinea că sănătatea oculară a copilului nu este afectată, medicii ne sfătuiesc să efectuăm câte un control oftalmologic treptat la vârsta de 3 și 6 ani. În cazul persoanelor purtătoare de ochelari, efectuarea controlului oftalmologic este imperios necesar la o perioadă de 6 luni. În ceea ce privește pe cei ce nu prezintă simptome care avea eventuale probleme, controlul oftalmologic trebuie efectuat odată pe an.